Murăturile în saramură sunt preferatele noastre. Dragii mei, acum este perioada când găsim pe piață legume proaspete românești la prețuri accesibile, motiv pentru care este ideal să pregătim murături pentru iarnă. Legumele le vom alege în funcție de preferințe. Bineînțeles că se pot adăuga și fructe. Eu o să vă dau cantitățile pe care le-am folosit, dar bineînțeles că puteți să folosiți alte cantități și alte legume. Pentru un vas mare de 30 de litri și unul mai mic de 10 litri, am folosit 10 kg de gogonele, 5 kg de castraveți, 2 bucăți mari de conopidă, care au cântărit aproximativ 3 kg, o bucată de varză roșie, 1 kg și jumătate de morcovi, o bucată de țelină, 2 rădăcini de hrean proaspăt, 3 mere, o gutuie, 500 de grame de ardei bulgăresc sau 2 bucăți de ardei iute, 2 pliculețe de boabe de muștar, 2 pliculețe de boabe de piper, bețe și frunze de vișin și bețe uscate de mărar. Pentru saramură vom folosi sare grunjoasă neiodată, cea specială pentru murături, și apă plată. Pentru fiecare litru de apă vom folosi o lingură mare de sare, adică 32 de grame de sare la litru de apă. Pentru început, spălăm toate legumele și fructele în mai multe ape și le lăsăm la scurs. Gogonelele spălate le vom înțepa cu o furculiță de 3-4 ori. Vom folosi doar gogonele tari și fără pete. Bunica mea spunea că cele mai bune gogonele pentru murături sunt cele care au o culoare puțin rozalie. La castraveți le vom tăia ambele capete. Castraveții pe care îi vom folosi trebuie să fie cât mai proaspeți. Conopida o desfacem în buchețele și o spălăm bine cu apă rece. Rădăcinoasele, morcovul, hreanul și țelina se decojesc și se spală bine. Țelina pe care o voi pune în butoi o voi lăsa întreagă. La borcan o voi tăia diferit. O să vă arăt când va fi momentul. Morcovii curățați și spălați îi vom tăia în 2 sau în 4 în funcție de mărimea lor. Hreanul curățat și spălat îl tăiem în bastonașe potrivite. Varza roșie o vom tăia în bucățele mici, dar înainte de a o tăia îi vom înlătura primele frunze. Când avem totul pregătit, putem să preparăm saramura. Pentru fiecare litru de apă voi folosi o lingură mare de sare, adică 32 de grame de sare la litru de apă. Eu voi pune murăturile în 2 vase, unul de 30 de litri, iar cel de-al doilea de 10 litri, deci în total o să am 40 de litri. Saramura o voi pregăti din 20 de litri de apă, adică jumătate din cantitatea vaselor. Tot acum adăugăm boabele de muștar și boabele de piper. Lăsăm saramura la foc până dă într-un clocot și sarea se va dizolva. Între timp voi așeza legumele în butoiul de 30 de litri pe care l-am spălat bine și l-am opărit. Pe fundul butoiului voi pune 3-4 bastonașe de hrean, 2 tije de țelină, câteva bețe de mărar și 3-4 bucăți de ardei bulgăresc. Dacă nu aveți ardei bulgăresc, îl puteți înlocui cu 2 bucăți de ardei iute. Continuăm cu straturi de legume, alternând printre ele bucățele de hrean, bucățele de morcov, ardei bulgăresc, bețe de mărar, bețe de vișin cu frunze, mere, gutui și bucata de țelină. Dacă vă place, puteți să adăugați și câteva bucăți de pepene mic. Legume și fructe puteți să adăugați după preferință, însă este esențial să adăugați hrean și ardei iute, pentru că ele mențin murăturile tari. Pentru a da o culoare frumoasă rozalie, adăugăm printre rânduri bucăți de varză roșie. Spre final adăugăm și rădăcina de țelină, curățată și spălată foarte bine. Adăugăm gutuia și mărul și continuăm cu încă un rând de legume asortate.
finalizăm cu bețe de mărar și bețe de vișin, așezate astfel încât să nu permită legumelor să se ridice deasupra. În același mod voi umple și un borcan de 10 litri. Singura diferență este că voi decora borcanul cu brăduți făcuți din morcov și cu floricele făcute din țelină. Între timp, saramura pe care am pus-o la foc mai devreme a dat în 2-3 clocote. Luăm saramura de pe foc și o punem la răcit până când ajunge la temperatura suportată de mâna noastră. Turnăm saramura călduță în vasele pregătite cu murături asortate. Acoperim vasele cu un capac cu aerisire sau cu o farfurie ca să poată elimina gazele formate. Lăsăm murăturile în bucătărie până a doua zi, apoi o să le mutăm la rece în beci. În cazul în care nu aveți un beci sau locuiți într-o zonă foarte călduroasă, cum ar fi sudul Spaniei, atunci puteți adăuga a doua zi o ceșcuță cu oțet de 9 grade, ca să nu se moaie murăturile. Așa procedam eu când locuiam în Spania. Vânturăm saramura zilnic până când se va limpezi, aproximativ 10 zile, apoi continuăm să o vânturăm de 2-3 ori pe săptămână. Astfel vom obține cele mai bune murături. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi.